De acolo. Dă-i! Uite câinele în aer, dă-i! Ia uși pe nevasta doi, bă! Bă, uite nevasta doi aici, mă! Mă, tache! Așa, dă-i lui nevasta doi! Ia uși! Și stă prost în aer și dă, uite-te la el! Foc! S-a pus amândoi așa. Hai să... Sau unul pe cealaltă, așa. Hai disperatule! De acolo! De acolo! Dă-i și lui ăsta, dă-i și lui ăsta, hai! Ia uite, mă, n-ai rău, uite-te la el! Așa, mă! Așa, hai! Amândoi, hai! Așa, dă-le la amândoi, cum poți! La drept îi place mai mult. La drept îi place, da. Care gaură în talpă, de-aia. Da. Cred că tot de el se asta. Ia uite gaură în talpă, i-a tras, ia uite! Ding, zâmbește, mă, unde ești? Zâmbește, Dingi, uite aici, băiată, uite aici. Ilică, stai. Ia uite, mă, cum fuge. Mai poți, nu? Necrizat, frate. Hai. Ia uite-l. Ce bine, mă, ține, mă. Nu știu cum se-i mai de. Nu. Îi place în aer. Ce prost ești, mă, Ding. Uite aici, băiată, ai satisfăcut? Mai poți? Ding. Dă-i.